Bună, fetelor! Ăsta e un clip repede înainte. Am făcut duș și vreau să vă spun că opresc experimentul. Mă ustură fața aici, zona asta. Și mi-au ieșit niște brobonițe. Uitați dacă se vede. Uitați să mă dau în lumină. Ia uitați. Vedeți diferența? Partea asta toată mă mănâncă și mă ustură. Ia uitați și aici. V-am spus că dacă mi se întâmplă ceva, opresc experimentul. Când au fost 3-4 zile cu grăsimea aia și așa, hai că nu a fost chiar atât de grav. Dar în momentul în care începe să mă usture și să mă mănânce, opresc. Deci nu-l mai continui. Mă miram să funcționeze. M-am spălat, de data asta m-am spălat cu săpunul ăsta. Da, chiar dacă pune de baie, ăsta mi l-a dat o doctoriță dermatolog pentru față. Este cu pH 5,5, piele normală, pH 5,5, aici îl pune. Aici. Și e non-habon, menține funcția barieră a pielii cu agenți antiseptici pentru o piele sănătoasă, nu conțin non-habon și e antiseptic. Asta de câte ori merg în Spania și îl văd pe la farmacii, de atâtea ori mi-l cumpăr, pentru că aici în România nu-l găsesc. Am văzut ceva similar la Bioderma, unul roz, tot non-habon, tot cu pH 5,5 și pentru piele sensibilă. O să-l cumpăr și pe ăla, să-l încerc și pe ăla. Mă arde fața pe aici, mă arde, nu mai pot. Și n-avea cum să funcționeze experimentul ăsta. Nu avea cum să funcționeze, că vă spun de ce, sta să mă calmez un pic, să calmez fața un pic. Uite asta, eu am văzut de aseară. Aseară am avut un pic iritat. Dar am zis că poate mi se pare. Dar acum, astăzi, toată ziua m-am mâncat fața. Și aseară mi-am pus, acum vă arăt ce mi-am pus. Mi-am pus masca asta m-a calmat. Mi-am pus un rând generos așa și m-am dus în pat la televizor. E super hidratantă. Hydra Flash de Sisley. Se vede? Așa, și m-am dus în pat la televizor. După aceea m-am dus să beau un pahar de apă și am văzut că tot stratul ăla care îl pusesem intrase tot în piele. Și mi-a mai pus un strat. Și dimineața eram mai bine. Dar toată ziua am transpirat și mă pișca fața. Acum m-a calmat. Ce să vă mai spun? N-are cum să funcționeze. Să lași apa micelară pe față. O să ziceți, asta are ce are cu apa micelară. Păi da. Pentru că n-ai cum să lași apa micelară pe față atâta timp cât apa micelară conține surfactanți. Surfactanții ăștia, citiți și voi și vedeți ce sunt. Sunt și surfactanți mai buni, sunt și mai răi, la fel ca uleiurile, la fel ca alcoolii. Și unde se găsesc cel mai mulți surfactanți? În detergenți, în gelurile de duș, în săpunuri, și astea se clătesc. Ori noi lăsăm apa micelară pe față și pe un ten sensibil, surfactanții ăia zi de zi acolo, neclătiți, nimic, n-are cum să nu facă reacție adversă. Nu are cum. Așa, alt produs n-avea, alt produs n-are ce să facă. Acum probăm și ăsta pentru calmare. Îl amestec cu
cu loțiune. Doamne, Doamne, așa ceva n-am avut niciodată. Și asta într-o zi, de ieri a început. Ia uitați, ia uitați partea asta. Ai, da. Așa, și acum pot să vorbesc și eu. Pentru că intri în agonie, așa, intri într-un stres când te simți. Am pus asta. Am pus asta. M-a calmat un pic. Nu știu, asta mai trebuie folosit ca să-mi dau seama de el. Așa. Și cum vă spuneam, n-are cum să funcționeze. E adevărat, poate că și eu exageram cu spălatul, cu prosopel și dimineața și seara și ritualul ăsta cândva mi-a mers, când eram mai tânără, deci până pe la 35-40 de ani, când aveam tenul, se încărca foarte repede. Se încărca, el avea în gras și mi-a menținut bine tenul o lungă perioadă de timp, curățându-l așa, fără să fiu nevoită să pun mai, nu știu, acizi sau așa ca să-mi curețe fața. Și... Ai, ce bine e. Și ce să vă spun? Da, și poate că acum, de la un an încoace, într-adevăr, tenul meu a cam luat o raznă, cam a trecut prin toate stările. Și se poate să fie, e normal să devină mai sensibil, s-a mai uscat, nu mai l-am așa de încărcat ca înainte. Și prosopelul, spălatul cu prosopelul și cu săpun, cu gel spumant și dimineața și seara, poate că am exagerat. Și eu acum, făcând experimentul ăsta, am văzut că am tenul mult mai sensibil decât credeam eu. Și ori a devenit acum mai sensibil de când am început experimentul. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să spun. Dar eu consider... Eu nu zic că apele micelare sunt rele. Nu sunt rele. E o altă formă de demachiere. Sunt bune, dar trebuie sclătite. Trebuie sclătite. Depinde acum și de ten. Dar pe un ten sensibil, v-am spus, să pui zi de zi și să nu clătești, e imposibil să nu faci reacție adversă. E imposibil. Cum se vede? E roșie. E roșie și am brobonițe. Și aici, în barbă. Trebuie să avem foarte mare grijă cum ne curățăm tenul. Și cum trebuie curățat? Păi nu știu. Îmi pun masca înapoi. Îmi pun masca pentru că e singura care mă calmează și îmi hidratează. Fiecare își personalizează ritualul ei de curățare a feței în funcție de tenul pe care îl are, în funcție de problemele care le are. Dar eu sunt de părere că întotdeauna, fie că ai un ten gras, că ai un ten normal, un ten sensibil, produsele de curățat trebuie să fie cât mai suave, dar eficiente. În așa fel încât tu să nu cobori pH-ul pielii mai jos de 5,5, adică să ții tot timpul pielea în echilibru. Pentru că dacă tu îi pui produse agresive pe față, automat îl ții tot timpul
reactiv. Îl ții tenul tot timpul reactiv. Și nu e corect. Așa, produse de curățat fața să nu fie agresive, sunt puține pe piață. Să aibă și formulă corectă. V-am spus. În momentul în care tu folosești un produs agresiv și ți cureți, într-adevăr, vrei să-ți cureți de grăsime tenul, păi dar nu-ți cureți numai grăsimea, îți cureți și stratul de bacterii bune și pe alea rele. Un ten acneic, când ai un ten acneic, inclusiv un ten acneic sever, problema ta care e acolo nu e tenul gras, e tenul pentru că ai o ciupercă, ai un ongos acolo care se infectează, care atacă celulele. Și tu tot spălând cu produse agresive ca să iei grăsimea, să iei astea, tu nu distrugi numai ongosul ăla, tu distrugi și celule bune și stratul de bacterii bune și ai nevoie de un gel spumant sau nu neapărat spumant, de un gel non-săpun, dar să fie cum e ăsta, să fie antibacterian, antiseptic. Ce să mai ating fața, că nu pot decât așa. Uitați-vă că de 2 ori am pus și nici nu se cunoaște. Nici nu se cunoaște. Voi vedeți? Nu mai fac de-astea. Da, înțeleg, folosești așa apa micelară ocazional, de exemplu, sunteți genul de persoane ca mine, nu suportă machiajul de dimineață până seara. Eu, dacă mă machiez când trebuie să mă duc undeva în oraș sau așa, mă machiez dacă e necesar. Și când vin acasă, imediat mă demachiez. Și înțeleg chestia asta cu demachiatul cu apa micelară și așa, dar ți-o faci când vii de la serviciu, de exemplu, vii la serviciu pe la 3-4 și așa, nu-ți mai suporți machiajul, te demachiezi așa cum arată domnișoarele astea sau doamnele astea cu apa micelară, dar seara îți faci ritualul tău de seară. Nu stai cu apa micelară pe față. Apa micelară eu nu o să mai folosesc. Nu, pentru că eu nu mă simt bine cu apele micelare. Tenul meu fiind sensibil, eu mă simt mult mai confortabil cu produse emoliente. Eu decât o apă micelară, mai bine prefer laptele Doina. Cât de scumpă și cât de bună ar fi apa asta micelară? Nu mai folosesc. Produsele emoliente, fie cremă, fie ulei, fie lapte, chiar și untul ăla care se topește și se topește tot machiajul și asta, ăla e excelent. Îmi lasă fața mult mai confortabil. Tu oricum te duci să te speli pe față. Te duci să-ți îndepărtezi mizeria de pe față. Nu înțeleg de ce te deranjează, doar că nu-l agresezi. Una e, ați văzut cum alunecă discheta pe produse cremoase și cum alunecă discheta cu apa micelară și pe deasupra o mai lăsa și nici nu o clătiți. Cât să mai pun, frate, cât să mai pun? Că uitați-vă, nici nu se cunoaște. Deci nici nu se cunoaște. Absorbe tot. Măcar nasul să-l am gras, nici nasul. Deci absolut tot. Nici nu știu ce să mai pun, să calmez tenul. Mai las un pic și mai adaug un strat de mască. Ce să cureți? Ce surplus să cureți? Că intră toată în piele. Vă las, ce să vă mai spun? Aveți grijă, produsele de curățat fața cât mai suave, dar eficiente și folosiți treaba voastră, folosiți și ape micelare și ce vreți voi, dar
aveți grijă și atenție la tenul. Învățați-vă să vi-l țineți, să vi-l mențineți în echilibru, tenul. Nu vă duceți spre extreme. Eu de astăzi înainte, da, e adevărat, nu o să mai folosesc. O să folosesc prosopelul ocazional. Dar dimineața mă calmează mult apele termale. O să-mi iau pe aia mare de jonzac, că mi-a intrat în cap aia și vreau să iau jonzacul. Și dimineața prefer să mă spăl cu apă din asta termală, că mi-o calmează foarte mult. Ce mizerie poți să ai tu dimineața? Da, dacă ai exces de sebum și așa, da, te speli cu săpun. Dar ce mizerie poți să ai tu dimineața să faci demachiere și ritual de nu știu ce? Pentru că de praf, de nu știu ce am mai auzit, de praf, de să-ți iei retinolul de seara, să... Nu dormi, dragă, negru de fum, bănuiesc că ai lenjeriile cât de cât schimbate, aia nu le schimbi zilnic, dar oricum sunt curate. De unde să te murdărești? Dacă tu seara ți-ai făcut curățirea tenului corect și așa, de unde dimineața, de unde să te murdărești? Că singura care ți pe față poate să fie grăsimea, dar sunt grăsimile tale naturale și de multe ori tenul are nevoie de echilibrare. Da, dacă e prea gras tenul, te duci și te speli cu săpun. Eu o să încerc acum o perioadă să îmi curăț dimineața, să dau cu apă micelară, cu apă termală. Nu cu apă micelară. Vreau să aud. Așa, și îmi pun cremele mele. Și seara să mi-l curăț cu spumant. Iar prosopelul, ocazional, când se încarcă tenul, la o săptămână, la 3 zile, 4 zile, depinde, văd atunci cât de încărcat e tenul. Altceva n-am ce să vă mai spun. N-am ce să vă mai spun. Cele cu tenul sensibil o să mă înțeleagă ce spun. Poate cele cu tenul normal și așa nu o să mă înțeleagă. E nebună asta cu apa micelară. Nu sunt nebună. Bănuiesc că doar cele cu tenul sensibil o să mă înțeleagă, atât. Dar n-am ce să fac. Asta e realitatea. Vă las și vă pup. Am făcut comandă la Boutique Chanel, dar nu vă desfac pachetul. Mâine fac clip și vă arăt. Și facem un clip cu Boutique Chanel. Produse de la Boutique Chanel, da? Vă mulțumesc, o seară bună, la revedere. Vă pup!